Salutare și bine am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm Farming Simulator 16. Așa, single player, new game. Și da, acesta e joculețul. E șmecher și e gratuit. Și Farming Simulator 14. Și mi pare chestia asta. Uite, asta mi pare că am internet pornit. Dar în fine. Așa. Interesant. Îmi place că lasă particule adică lasă particule de praf când mergi cu mașina sau cu tractorul. Există și mașini, în fine, da? Și am văzut că se murdărește chiar chiar se murdărește tractorul mult, nu puțin. Ce să zic? Așa. O să vorbesc puțin din cauza că n-am ce să zic. Hai, să zic o chestie. Dacă vedeți că că arată altfel ecranul sau alte chestii, e din cauza că am alt telefon. Am luat altul. Uite, bine că să vă dărim tractorașele și merge să se ducă singur. Până altundeva, chiar până aici. Am pus să se ducă singur, gata, boss. Și stau decât așa să mă la el. Bă, acolo, pe drum dacă e. Așa. Și aceasta e harta. Până aici, ele ne să mă duc. Așa că pun lucrătorul automat, dar nu parcă nu merge. Dar cel mai folositor o chestie e că să iei de la o să zic mai târziu că nu mai zic că să mai ține. Așa. Și merge să tai și copaci. Da. Și cam coste glume Scorpion King acesta. Și ca să poți să vinzi, îți trebuie neapărat acest bufalo. Și ca să crească iarăși copăcei, trebuie să iei un ST65T. Da. Acum să caut. Aha! Uite, despre acest camion zic eu că e foarte bun, mai ales că are această remorcă foarte cu capacitate foarte mare. Și mai acest low loader. Și chiar e bun. Adică am încercat să folosesc această mașină cu acest dolia și cu această remorcă. Și n-a mers. Adică nu știu de ce nu se punea jos ăla. Aule. Uite. Hai bă frate, de ce nu se mișcă ăsta? Gata, așa. Ăsta de aici. Ăsta zic că nu se lăsau în jos. Adică nu mi-a arătat butonul. Da. Lamborghini. Aș vrea să-l cumpăr pe ăsta. Dacă e să fac bănuții. Hai, diabol. Eu că fac și eu puțin manual, că îmi place, că totuși e șmecher jocul, dar mi-e cam greu cu controlul, că aș vrea să fie asta mai sus, uite, de care mișcă cu controlul. Da. Și am vrut să fac un videoclip cu Ștef de Brawl Stars, adică el a postat. Și eu n-am postat videoclip din cauza că nu ne-am auzit, dar nu știu de ce. Poate din cauza de la WhatsApp, că am primit mesaj. Nu știu, că dintr-o dată s-a auzit. Și era WhatsApp, că atunci am și văzut poza de la WhatsApp. Bine. Da, stai o secundă. Să mai zic ceva foarte folositor. Așa. Eu zic să nu faceți lapte, așa, să faceți acolo cu vace, adică să nu îngrijiți vacile, adică să nu începeți cu vacile, să începeți cu oile, frate, uite-te și tu ce preț are la spinnerii, what? Oh my god, frate, cel mai bun preț, mamă. Așa, unde eram? Am lăsat frate aici. Păcat că nu sunt mai multe hărți.
Asta e, mai e de făcut și pe acolo. Dar până acum am văzut că cel mai bine se vinde, adică nu cel mai bine, lâna se vinde cel mai bine, așa. Dar cel mai bine am văzut că se vinde floarea soarelui. Hai, da, bă, mai repede! Glorie! Bă, la mai vine ăla? Așa de departe bakery? Stai, am pus să duc la bakery sau... A, uite. Păi bagăm așa și de așa. Și ia lasă pure morcuța asta. Aoleu. Ăsta, n-am eu două tractoare. Aoleu. Mai e mult cu tutorialul ăsta, că mă disperă tutorialul. Și nici măcar nu știu să postez videoclipul, că am ăsta e alt telefon. Și am același canal, da? Ce să mai zic? Haide, bă! Păcăli! Aha. Mulțumesc! Ce să mai zic? Haide, bă! Nu pot să mișc asta. Oh my god! Deci pe bune că trebuie să mă duc fix acolo? Asta e bine, studiu de parte, trebuie să mă fix în fața aici. De ce să o mai iau pe drum când nu e niciun obstacol? Mai repede, bă, ales că fac și bănuți. Dar că nu trebuie să văd. Ceea ce am făcut deja. Am ceva, mă, niște floare a soarelui. Bă, ce sunt așa în ziua de azi? Oleu. Stai, cum de n-am terminat ăla? Eu la o parte bătu cu... Mai, mă, frate! Ce repede te cu... Totuși, abia aștept să-mi iau și o mașinuță, că e foarte folositoare. Și când pui, dacă iei un header cu mașina aceea, mașina o arată cum să fie, că e normal pe remorcă și acel header îl pune într-o cutie. Cea mai ciudată chestie. Hai, bă, așa. Nu e chiar ciudat, dar... Să montezi, să demontezi, ia, oleu. Așa, tu terminat la treaba ta. De asta... Poți să cumpăr ceva? Tractor, cu siguranță. Dar mi-ar trebui tractor. Dar mi-ar trebui o de astea verzie și unul de la mare. Ăsta e 44, ăsta e 15. Păi, bă, dau direct pe ăla mare, mă duc. GF. Unul de ăsta mic, nici gând. Unul de ăsta mare. Că știam că e decât ăsta mare. Și unul de ăsta așa, Claudin Gogan, să-mi iau... Nu fac și așa de multă iarbă, da? Ce mai? Oare ăla mai bine de atât? Și e mai bine de data asta că zice că îți dă direct de-astea. Tipul de-astea, voi nu știu cum să zic. Nici tirămări de-astea speciale. Frate, adică nu-ți dai seama dacă trebuie... Adică nu-ți dai seama cum faci rost de una. Adică pe farming sunt tot 14. Că nu mi-am dat seama, frate, de unde fac rost. Dar, ce mai? Ia termină tu aici, e gata și... A, bakery era aproape. Până acum. Hai, mă, frate! Da, și mie...
Și vrea să zic acum direct, pentru că nu știu dacă o să mai pot să fac vreodată videoclip pe acel cont. Nu știu să vă zic sau nu. Ba, mă că mă zic. Mi-a picat Spike cu Gale pe un cont de Brawl și am vrut să fac videoclip când îl aveam pe Spike, dar n-am putut, nu mi-a ieșit. Da. Ar fi trebuit să vin așa, să fie videoclip direct când sunt mai mulți bănuți, da? Adică când am mai fost bănuți. De ce mă încurc în continuu? Am vrea să dau direct cu spinatarea. Nu așa să dau cu ăsta, cu plugul ăsta. Bani nu-i plug. Nu știu, cultivator. Uite, imediat. Vreau să fie engleză cum nu se numește asta. Hai, și dă așa. Aha, e un cultivator. Un cultivator. Ăsta ce mai e? Tot cultivator? Dar-mi place. Aha, uite, asta nu-mi place mie aici. Nu-mi place chestia, e că nu-mi place că e decât astea două. Decât astea două sunt. The sewing machines. Și decât asta, de cartofi. Cu asta pune și sfeclă, parcă. Adică nu știu, adică... Uite această legumă, că nu știu dacă chiar e sfeclă. Nici nu știu, nici măcar nu cred că am mai văzut de o grămadă timp o sfeclă. Nu mai știu cum se numește aia. Nu știu. Remorca se pare interesantă. Și asta. Dar sunt cam mari. Pentru mine, nu știu, mi se pare mai bune aici. Pentru că, frate, adică decât să... cât traficul, așa. Dar, frate, cât să stai să nu faci deloc, adică să nu umpli deloc remorca. Mai bine, ți-ai una de aia mică și gata. Că, nu știu, că mi-am luat, că am făcut, m-am jucat cu asta și mi-am luat ăla, cum se numește, camionul. Nu mă uit la videoclip, așa. Am văzut, am făcut bani și mi-am luat camion. Și mi-am luat remorca asta. Și am din astea două terenuri care mi le dă jocul și terenul ăla iarbă, dar nu suportă iarbă. Nici nu pot. Decât astea două terenuri, ăsta și ăsta. Așa. Decât parcă foarte, foarte puțin fac rost din acest teren de grâu. Dar chestia e că eu vreau să fac aici, vreau doar o glorie care să fie doar pentru porumb. Adică asta, de exemplu, asta pentru cartofi. 88, 102, 9000, 6000. Sfeclă, mai bine sfeclă. Vreau să fac o dată niște sfeclă și n-am făcut. Dar tot mă bag sfeclă. Dar m-aș uita sau nu m-aș uita la reclama aia ca să fac 25.000 de bănuți mai mult, așa. Ca să pot să iau un tractoraș. Să fac asta. Păi, nu știu ce să fac. Aș merge să speli și mașini astea, tractoare, toate astea. În mine să mai merg. Dacă eram acum cu Ștef, ziceam, dar... Ce mai? Asta e cleaning station și fuel station.
De fiel nu prea am eu nevoie așa mereu, pentru că folosesc multe tractoare în urmă. Dar acum, așa, dar acum mi-a trebuit un tractor nou. Deci, pun pauză la video și revenim când facem rost de cei mânuți și de tractor. Așa, am revenit și ne-am luat un tractor nou. Și o să mai... Stai, am 8 minute, ok. Și acum fac câțiva bănuți că se duce acest tractoraș să mai vândă niște porumb. Și n-am avut chef să mai aștept, așa că m-am uitat la o reclamă și a fost cea mai enervantă reclamă din cauza că erau 5 secunde, s-a oprit. Când zice că n-am net, iarăși 2 secunde și s-a oprit. Zice că n-am net. Ce să mai zic? Uite și cu ăla, se vede. Uite și tractorul ăsta. De ce se aude prin hartă, nu știu. Hai, da, mai repede, că nu te-am luat degeaba, bă. Și nici măcar n-am terminat terenul. Frate, să-mi iau 2 tractoare verzi. Nici gând să-mi iau doar unul. Pentru că o să fie 2 tractoare la iarbă. Pentru că o să scoți foarte mult profit dacă faci cu vacile și cu oile profit. Bun. Deci, da. Și n-am văzut canalul ăla din cauza că, ce să vezi, ai doar 10.000 de 10.000 de... să vă arăt. Au! Așa statici. Storage. Canola 1800. Și uit 10.000. Am dat pe beginner, nu am dat pe hard. What? O să încerc eu. Nu știu dacă zic bine. Cum am văzut că zic așa și pe alții. Parcă nu așa ziceau. De ce? Așa, o să zic eu așa. O să zic așa, offline. O să zic. Așa. Adică cum aș vrea să mă joc. Iarăși, să mă uit acolo. O să fac o hartă așa, să mă uit eu pe de chestii. Și o să văd cum arată, ce cantități de weight de ăsta, canola, corn, ce cantitate ai, dacă dai pe beginner, pe medium, parcă, sau nu știu, și pe hard. Hai că fac bine dacă nici măcar nu știu cum postez episodul, pentru că mi apare o chestie. Oh my god, frate! De ce nu? Așa. Nu mă pricep chiar bine să fac asta, dar dacă era cu hack, bă, până acum aveam toate chestia, arătam tot în joc. Ce mai chestie? Eu am făcut bine. Sper că am făcut bine cum făcuit, trebuie. Nu știu. Aha. Există o mică problemică. Am făcut. Hai. Da. Ne-a făcut-o foarte bine. Mai puțin el și gata, termin. Ăla a ajuns? Cred că da. Adică în fine, a ajuns. Acolo să vândă de mult. Mai repede. Hai și pe aici că am ratat o mică particică. Mai e ceva? Nu? Ok.
Nu nimic? Nu nimic? Ok, o să pun pe acesta pe lucrător automat să mă țin și eu cu ăla. Oare, fac, s-a pus fix aici. Ok. Bă, cred că să mai... Să plantez. Bă, să plantez apoi și să iau un fertilizator de asta. Nu trebuia mie 2 tractoare. Acum mi-am amintit. Hai, bă. Așa. Acum mi-am amintit că îmi trebuie 2 tractoare. Unul la iarbă, acolo, pentru văcuți, pentru oi, că facem interesează acum. Așa. Așa. Și... Am nevoie de 2 tractoare versiune 1 de la alt, adică o să iau câte unul din fiecare. Adică nu să mă intereseze unul care e cel mai puternic, adică pentru că o să-mi trebuiască multe tractorașe din cauza că o să cumpăr multe terenuri, da. Ce naiba, bă, că eu vreau să fac serie, să fac $1.000.000. Ce naiba, am doar 25 de ani și vreau să fac într-un 1 milion. Că pe alea cu hack e posibil să faci. Mamă, ce puțin am făcut. Adică e posibil să faci în cazul că iei foarte multe terenuri, foarte multe tractoare, tot așa. Și îți rămân bani, mamă, cât de mult îți rămân. Doar că chestia e că dacă ștergi harta aia, nu ți-o mai dea cu hack. Nu-ți mai dă niciun bănuț. Și dacă faci altă hartă, că vrei să începi așa, să începi iarăși la început, iarăși nu merge. Nu-ți dă niciun bănuț. Îți dă decât 25.000. Da. Dacă nu poți să vezi din cabine. Din cabine. Holy fuck. Oh my god. Așa. Papers, some machine, cultivator, spiritul, shaders, 146.000. Până atunci trebuie să mă gândesc ce culoare să-l fac. Pick-up truck. Ar fi fost un pick-up truck. Ce mai? Fast track. Ăsta merge în direcție. Nu știu. Da, sunt interesante, rău tractorașele astea, bă. Bă, dar ce vitetel e ăsta. Și o să fac și un episod, cred că nou. Pentru că e o chestie cu o mașiniță după un joc, cred. Da, am că vă zic numele la joc. Car parking. În fine. Mi-am luat și o mașină. Mă gândeam că pot să fac să meargă pe 2 roți. Știam eu că e bugoită la roți, da, bă, dar nu în așa fel. Acum am văzut, what the fuck, ce mai să fie așa de băguită mașina. Deci, de ce să fie așa de băguită mașina, nu știu. Am făcut de 24 de minute episodul. Bă, că fac de 30 de minute. Ce naiba? Dar nu pot să mă lăsesc din toată. Merg așa, fără ăsta. Fără header. Că vreau să vă arăt ceva. Mai repede. În sfârșit am ajuns. Uite, vreau să vă arăt această remorcă cu care transport slână. E chiar interesantă, frate, nu, parcă nu, adică mi se învârt roțul așa.
Adică să învârt, adică nu fac stânga-dreapta, n-are direcție proprie, parcă, nu știu. Unde? Cred că ăsta e cel mai prost episod pe care l-am făcut eu vreodată. Adică cel mai plictisitor, ce am pus poate, dar la Farming Simulator 14 care era cu hack, aveai ce să faci, da? Pentru că aveai bonus, la asta nu prea ai ce să faci. Și cred că în episodul viitor ne vom vedea cu o grămadă de evoluțiuni, da. Eu am fost XD cu fie 1911 XD și pa la revedere!